Între timp vremea s-a înfrumusețat, a ieșit soarele, așa că mergem să mai vedem o cascadă, sau cel puțin una. Mai sunt încă două mai sus, pe râu. Dacă ne permite vremea, încercăm să le vedem pe amândouă, dacă nu, măcar una să mai vedem. Aici în spate e casa de bilete de la a doua cascadă, cascada Tibumana, asta e cascada pe care o vedem. Dar văd că aici ai amenajat totul destul de elegant pentru turiști, haideți să vedeți. Dacă ne permite timpul, poate ne oprim aici să stăm un pic la o cafeluță, numai de fapt, poate mai bine ceai, că deja am băut două astăzi. Ce e frumos aici, chiar când deja te apropii de cascadă, sunt terasele astea de orez, așa, tipice insulei Bali. Tipice insulei Bali, dar se găsesc pe toate insulele din Indonezia, adică nu e modul în care sunt aranjate și faptul că au statuete, asta probabil că ar fi tipic insulei Bali. Acolo nu avem voie să intrăm, probabil că e un templu care e un pic mai protejat, nu avem voie să punem mâna nici pe statui, dar măcar putem să ne uităm înăuntru. Sunt foarte frumoase construcțiile astea și felul în care sunt făcuți pereții, ziduri, asta e valabil peste tot aici pe insulă, în Bali, să nu folosesc cuvântul de foarte multe ori. Și de asemenea ce mi se pare mie impresionant să tot ce ține de lucru cu lemnul, adică porți, uși, terase, geamuri, ferestre, obloane, super detaliate și atent lucrate, minuțios. Good. Cum cobor pe scări aici, pe stânga, e un mare balansoar ancorat între copacii aia doi. Am vrut să zic palmier, dar numai unul e palmier, celălalt e alt pom. Pentru iubitorii de selfie-uri instagramabile, am învățat și eu un cuvânt nou, sunt mai de modă veche, nu prea cu așa de tare cu selfie-urile. Și jumate din cele pe care mi le fac să așa mai în glumă decât mai în serios. Deci nu o să vedem locul ăla. Ideea e că poți să-ți faci acolo poze pe balansoar, cum te balansezi, se vede cerul. În fine, pui pe Instagram like-uri, chestii. Cred că-s două căderi de apă aici. Una e această Tibumana la care mergem acum. Cealaltă e altceva pe scările care coborau dincolo, mai jos pe râu. Oricum, o să le vedem pe rând pe amândouă. Dar începem cu Tibumana, motivul pentru care am venit, de fapt. Se balancează podul ăsta, o altă cădere de apă, dar e frumoasă, nu zic nu, doar că nu asta e cascada Tibumana și semnele din spate indică la fel. Asta e o altă cădere de apă doar. Cascada se aude din față, trebuie să fie mult mai mare. Adică nu doar un pârâu, ci întreg râul de aici să curgă prin cascada Tibumana. Yes, yes, very good.
că am așteptat un pic să-și facă poze toată lumea și am reușit să filmez și eu niște cadre fără oameni, lucru de care mă bucur. Frumoasă, foarte mare, dar nu o să facem baie aici, pentru că, da, pare murdărică, deși sunt oameni care își fac poze și aici, adică fac baie și aici. Coborâm acum pe scări în partea cealaltă. Nu știu, denumirea era scrisă pe indicator acolo, unde deja se vede, este un loc de scăldat și normal, de făcut selfie-uri. Teoretic, apa asta ar trebui să fie bună de băut, că îmi spunea băiatul Putu de la cealaltă cascadă că apa asta se bea. Eu nu o să încerc să beau, că n-am același organism ca și ei, dar măcar o să mă spăl un pic pe față, că deja e cald, e zăpușală. Jumate din apa de pe mine e apă de la izvor, cum am spălat, jumate e transpirație. E foarte cald și umed aici. Ia! Stam pe jump până întâi, ia! Ia! Ida, parlo bene! Wow, pare foarte norat în partea aia acum, că m-a închis cerul, se aud tunete. Sper să am noroc totuși să nu mă prindă ploaia. Că în jos, în direcția spre casă, pare senin. Am parcat la cea de-a treia cascadă, care e foarte aproape de ultima pe care am văzut-o. Acum suntem la Tamansari, așa îi spune la cascada asta. E un loc de scăldat ceva mai mic, nu e așa de impresionant ca și cascadă. Ticket? Argane bere apa, ticket? 20. 20? 20, bă, eu că spui mahaza. Bei sa se dichit, ia. Yeah. Sa se dichit. Da. Where are you from? Romania. Romania? Ia. Tau di mana? Tau. I friend from Romania. Yeah? He's a sommelier. Sommelier. Sommelier? And yeah. Where is he friend? Now he's working in the cruise ship. Ah, in the cruise ship. Yeah. Apa namanya? MSC. MSC. Ah, MSC. Yeah. Yeah. You work there also? Tidak. Tapi namanya mirip. Yeah, a lot. Mirip nama orang dari Hungaria tinggal di Romania. Ah, the name my friend is Bogdan. Ah, Bogdan. Bogdan. Ah, okay. Itu juga. Nama itu juga nama Romania ya. Yeah. Știe Bogdan MSC din România. Pe mulți care mă întreabă de unde îs, le zic din România și după aia întreb dacă știu unde îi țara, pentru că aici în Indonezia, da, educația e la un nivel destul de jos și mulți mă întrebau, România, unde e? În America? Nu, în Africa, deci și dacă le zici în Antarctica, tot o să creadă că nu au repere geografice așa bune, mai ales că majoritatea, în special cei de la țară sau din zonele rurale, nu prea ies foarte mult, deci nu sunt circulați. Sunt unii care nu au văzut nici orașul cel mai apropiat, 50 de kilometri distanță sau așa ceva. Foarte mulți care toată viața lor și-au petrecut în același loc. De acum, în ultimii câteva zeci de ani, au început să iasă cât de cât. Deci sunt mai rar cei care știu să zică
A, România, da, măcar Europa, să zică. Sau să zică un vecin, doi, de pe lângă România. Bun, destul chit-chat, cum s-ar zice. Hai să vedem un pic cascada asta. This is my phone. Am văzut acum că e foarte întunecat ce vedeți voi în film, pentru că s-a întunecat afară, deci cerul e acoperit de nori gri. Mă aștept din orice, în orice moment să înceapă ploaia, deci o să fiu destul de scurt cu filmarea asta. Și am reușit să vedem și a treia cascadă. Mă întorc acum spre Denpasar. Dacă mai găsesc ceva interesant, o să mă opresc să filmez. Sau da, dacă nu mă prinde ploaia pe drum. Dacă aici se încheie filmul, toate cele bune. Ciao. La următorul. Nu scap de ploaie, va trebui să-mi iau haina pe mine. Dar înainte am vrut să vă arăt niște păsări, niște un fel de egrete interesante care tot apar pe lângă cei care au mașinării, cum o să vedeți imediat, de lucrat pământul pentru culturile de orez. Întoarce noroiul, probabil să-l oxigeneze, pentru că e un mâl foarte gros, să-l oxigeneze. Asta e presupunerea mea, nu că așa îi cum zic. Să-l oxigeneze și între timp vin negretele astea simpatice și culeg insecte, adică dăunători probabil, insecte dăunători și așa mai departe. Acolo e aia veche, cu aia întorcea noroiul și acum cred că o pus una care arată ca și cum ar aplatiza pe unde a trecut până acum, ca și cum ar aduce totul la același nivel. Oricum, destul de mizerabilă treabă, băiatul se plin de noroi din cap până în picioare, pentru niște metri pătrați de orez. Dar asta e categoria de meserii care e probabil cea mai populară aici în Indonezia, agricultura. Deci data viitoare când mâncați niște orez, gândiți-vă câtă muncă se depune pentru ca noi să-l avem în farfurie.
Am vrut să vă arăt înainte să plec înapoi la drum cum arăt în pelerine de ploaie. Asta e cea mai bună metodă să mergi cu scooterul sau pe jos dacă plouă și vrei să rămâi cât de cât uscat. Intră oricum, dar mai puțină. Vă mai arăt încă un lucru, un loc în care se mănâncă mâncare balineză. Alo? Apaga bal. Bye. Am ajuns cu bine să-mi iau aici o porție de mâncare. Sper să se audă că e zgomot în stradă. Și ne vedem la masă. Aici îmi place mâncarea. Poate o idee un pic mai scumpă decât în alte locuri, dar tot în limita normală de preț. Dar e foarte gustoasă. De data asta mi-am luat pui cu ceva amestec cu vinete, legume, tort pican și tofu. Și o supă. O supică. Bun. Aici chiar cred că se va încheia filmul nostru. Deci toate cele bune până la următorul.